Când luna plină se întâlnește cu Capricornul pe 10 iulie 2025, se deschide o fereastră cosmică către sufletul tău. Este un moment de trezire. Îți dai seama că ești gata să-ți culegi roadele muncii din ultimele luni. În termeni simpli, Capricornul reprezintă dreptate și responsabilitate, iar luna reflectă emoțiile tale. Acum, ele cer să fie puse în slujba țelurilor mari. Te afli la o răscruce între ambiția profesională și nevoile tale interioare. O lună plină apare atunci când soarele și luna sunt față în față, pe axa zodiacală, iar pe 10 iulie 2025 această scenă cerească se petrece în semnul Capricornului. Imaginează-ți această noapte. Luna cea mare și plină luminează un semn al pământului, al muncii și al responsabilităților. În același timp, soarele strălucește în Rac, semnul familiei și al emoțiilor profunde. Este ca o oglindă în cer care îți arată că inima, emoțiile din Rac și mintea responsabilă, energia Capricornului, trebuie să găsească un echilibru. Capricornul este zodia a 10-a și simbolizează vârful carierei și reputația. Guvernat de planeta Saturn, Capricornul reprezintă disciplina, ambiția, răbdarea și ordinea. În această noapte, emoțiile tale capătă o tentă pragmatică. Îți vei dori să găsești sens și stabilitate în tot ceea ce faci. Însă, pentru că soarele este în Rac, sentimentele tale sunt mai sensibile și orientate spre ce ai acasă sau spre ceea ce iubești. Imaginează-ți o balanță care încearcă să găsească echilibrul perfect între casă și carieră. Aceasta este esența energiei care pulsează în această noapte. Capricornul privește spre carieră, statut și rezultate tangibile, iar Racul își întoarce atenția către cămin, familie și inimă. Luna plină în Capricorn luminează tocmai acest punct de întâlnire între visurile tale personale și responsabilitățile zilnice. Nu este un moment aleatoriu. Astrele îți trimit un semnal clar. Este timpul să conștientizezi cât de mult ai crescut și ce ai construit până acum. Luna plină în Capricorn îți spune: dă-ți seama că reușitele tale sunt valoroase. Toate acele eforturi pe care le-ai făcut, chiar și în umbră, primesc acum lumină. Plinătatea lunii îți amintește că merită să te oprești și să privești la roadele muncii tale. Imaginează-ți că la acest moment special, Universul îți spune: te-ai dedicat cu toată inima unui scop, acum ai dreptul să te oprești și să privești realizările tale, să le celebrezi. Fix asta simbolizează o lună plină în Capricorn. Momentul culminant al unui proiect îndrăzneț, o sărbătoare a muncii tale asidue. Este și un îndemn să echilibrezi între carieră și cămin, între rațiune și inimă. Energia Capricornului pune sub lumina reflectoarelor tema legăturii dintre viața personală și obiectivele tale exterioare. În această energie intensă și clară, primești pe scurt un mesaj direct. E timpul să construiești ceva durabil cu tot ce ai clădit până acum, să devii propria autoritate în viața ta, să înveți din efortul depus și să-ți ajustezi structura vieții astfel încât să-ți hrănească cu adevărat sufletul. Vei rămâne cu noi întrebări. Ce ai realizat cu resursele și talentele pe care le ai? Unde ai muncit prea mult fără grijă pentru tine? Acum e momentul să afli răspunsul. Luna plină marchează finalul unui ciclu și dă naștere clarității. Rezultatul unui vis pentru care ai muncit mult este gata să iasă la lumină. Când această lună plină se află în semnul Capricorn, de obicei asociat cu autoritatea, disciplina și realizările pe termen lung, semnificația devine clară. Visul sau proiectul tău profesional prinde contur. Capricornul, un semn de pământ, te îndeamnă să urci cu ambiție muntele vieții tale spre scopurile tale mari.
În termeni simpli, asta înseamnă că munca asiduă, planurile și responsabilitățile tale sunt pe cale să fie recunoscute. Poate primești confirmări sau roade neașteptate. În astrologia modernă, Capricornul este guvernat de Saturn și corespunde casei a 10-a, care simbolizează cariera și statutul social, în opoziție cu Racul, guvernatorul casei a 4-a, casa familiei și a rădăcinilor. Așadar, această lună plină intensifică tensiunea între viața de acasă și responsabilitățile publice. Universul te provoacă să găsești echilibru. Cum îți păstrezi stabilitatea emoțională, Racul, în timp ce îți consolidezi succesul și cariera, Capricornul. Detaliu subtil. Eclipsa lunii în Capricorn vine cu câteva aspecte astrologice cheie. În harta momentului, luna plină este în trigon favorabil cu Marte, aflat în Fecioară. Acest aspect armonios suflă în pânzele voinței tale energie și curaj, cu un Marte practic în afinitate de element, pământ, primești motivația de a transforma gândurile în fapte concrete. Astfel, ceea ce simți la nivel profund poate fi acum implementat cu eficiență. Găsești puterea de acțiune să-ți afirmi nevoile și dorințele. În plus, Saturn, guvernatorul Capricornului, formează aspecte favorabile, un sextil cu Uranus și cu Pluto, indicând că poți face schimbări benefice pe termen lung și transformări interioare puternice. Totuși, Saturn se află și în quadratură cu Jupiter. Asta sugerează că poate trebuie să-ți recalibrezi planurile mari de viitor, găsind un echilibru între optimism și realism. În concluzie, luna plină în Capricorn aduce în prim plan ceea ce ai construit cu trudă sau nu ai construit încă și îți cere să acționezi în consecință. Aspecte planetare și case astrologice. În momentul lunii pline, poziția celorlalte planete deschide contextul cosmic. Soarele se află exact în semnul Cancer, acasă și emoții, ceea ce creează polaritatea clasică Cancer-Capricorn. Aceasta corespunde casei a 4-a, căminul sufletul, versus a 10-a, cariera prestigiul. Tu trăiești efectiv în axa asta. Cum îți găsești împlinirea sufletească, acasă, relații, fără să renunți la visurile mărețe în lume. Pe de altă parte, luna plină în Capricorn este în trigon cu Marte în Fecioară. Aceasta este o veșnică binecuvântare energizantă. Forțează voința ta să fie productivă și organizată. Fecioara și Capricornul, ambele semne de pământ, vorbesc aceeași limbă pragmatică. În viața ta de zi cu zi, acest aspect îți dă acel impuls de curaj de a avansa practic. Poate faci un plan, îl finalizezi și simți un imbold fizic și mental pentru a-l duce la bun sfârșit. Saturn, planeta care guvernează Capricornul, adaugă profunzime momentului. În iulie 2025, Saturn staționează retrograd în Berbec, dar menține un sextil cu Uranus și cu Pluto. Asta înseamnă că poți reconstrui elemente esențiale din viața ta cu intenție și înțelepciune, fără teama. În astrologia vedică, Capricornul este numit Makar, guvernat tot de Saturn, subliniind ideea de răbdare și misiune personală. În astrologia chineză, 2025 este anul șarpelui, un simbol al transformării. Nu e o coincidență că luna plină va lumina semnul caprei montane în acest an de schimbare, impactul pe care îl are luna plină în Capricorn în viața ta. Luna plină în Capricorn este un moment de bilanț emoțional, dar și de impuls practic. După luni de muncă, acum culegi claritate. Vezi dacă structura pe care ai construit-o în viața personală și profesională chiar te sprijină. Este o oglindă a responsabilității tale. Ce ai clădit cu resursele tale? Dacă ai muncit excesiv, fără grijă pentru tine, lumina lunii îți poate scoate în evidență unde te-ai epuizat pentru rezultat. Dacă ai evitat o provocare importantă, acest moment o aduce în fața ta cu curaj.
Dincolo de aspectele astrologice, se simte în relații și emoții. S-ar putea să devii mai conștient de mesajele pe care le-ai învățat din familie despre muncă și autonomie. Poate realizezi că ai internalizat convingeri precum trebuie să demonstrezi mereu că merit sau emoțiile mele trebuie ținute sub control pentru a arăta puternic. Luna plină te provoacă să reevaluezi asta. Chiar trebuie să ții totul sub control sau e momentul să îți asumi și vulnerabilitatea? În termeni practici, efectele pot fi palpabile. Poate apară o realizare profesională, finalizare de proiect, promovare, recunoaștere sau finalul unui ciclu important. Orice ar fi, îți dă un impuls încrezător. Adevăratul Capricorn este gata să-și atribuie succesul muncit. În același timp, fii atent la sănătatea psihică și fizică. Este oportunitatea de a reflecta dacă structura vieții tale susține binele tău emoțional. Nu e un semn că munca este de vină, ci că acum trebuie să înveți să-ți hrănești și sufletul pe lângă corp și minte. Te poate surprinde modul cum această lună aduce claritate și curaj. Vei simți posibil energie deschizătoare, îți recunoști meritele și realizezi că poți trece la acțiunea următoare cu mai multă încredere. Vei înțelege ce de mult trebuia să construiești, cu ce ți s-a dat și poți începe să pui bazele unor noi planuri pe baza acelei conștientizări. Cum să valorifici această energie? Ce faci concret cu această energie intensă și clară a lunii pline în Capricorn? În primul rând, asumă-ți și celebrează realizările, oricât de mici ar părea. Te-ai luptat cu provocări și ai ajuns aici. Acordă-ți un moment de recunoștință. E în regulă să te lași absorbit de succesul muncii tale. Apoi, folosește impulsul acestui moment pentru a acționa decisiv. Întrebarea pe care și-o pune Capricornul e: ce planuri ai pentru tot ce ți s-a dat? Poate acum ai mai multă claritate asupra direcției tale, deci stabilește-ți un obiectiv concret, practic, și fă pasul următor. Saturn, în sextil cu Uranus și Pluto, sugerează că ai în spate ajutorul cosmic ca schimbarea să fie durabilă, așa că nu te teme să construiești ceva nou cu temelii solide. Gândește-te la copilul interior. Chiar dacă ești ambițios, nu uita că o parte din tine are nevoie de grija lui. Încearcă o practică de relaxare sub lună, meditație scurtă la lumina lunii sau o plimbare în natură, seara. Scrie pe hârtie cuvinte cheie care reflectă temerile tale, de exemplu, nu sunt destul de bun, trebuie să demonstrezi mereu și apoi rupele, simbolic eliberându-te de limitări. Aceasta include și a cere sprijin. Saturn retrograd poate accentua greutățile, deci nu ezita să ceri sfaturi de la cineva în care ai încredere. Fă un plan concret pentru munca ta. Dacă plănuiai să lansezi ceva, scrie un calendar clar. Dacă ai un proiect care stă pe loc, stabilește 3 pași mici de acțiune imediată. Energia Capricornului îți susține pe deplin ambiția organizată. Așadar, profită de valul de energie pe care îl simți ca de un aliat. La final, rămâi cu întrebarea de reflexie propusă de lună: ce ai construit cu ceea ce ți s-a dat și unde mergi de aici? Răspunsul tău îți va pregăti drumul mai departe cu mai multă încredere și echilibru. Luna plină în Capricorn din 10 iulie 2025 este un moment astral cu adevărat special. Este mai mult decât un simplu eveniment cosmic, este un semnal de trezire pentru sufletul tău. Energia acestei nopți îți stârnește ambiția și te îndeamnă să te definești din nou. Această lună plină în Capricorn aduce în fața ta șansa de a îți regăsi puterea interioară. Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.